pentru că am vrut să vă fac un mic tutorial să vă arăt cum am făcut prinderile la acest birou. V-am făcut un mic demo, un filmuleț mai scurt în care puteți să vedea exact procesul, cum folosesc eu șablonul și cum am îmbinat cele două bucăți de pal, cum am dat găurile, absolut tot procesul. Pe mine m-ar fi ajutat dacă aș fi găsit un filmuleț asemănător pe YouTube, așa că de aceea m-am gândit să fac un filmuleț separat, demonstrativ, cum este întreg procesul. Sper să vă ajute și, repet, nu mă plătesc, nu nimic, nu fac nicio reclamă, dar chiar mi-a plăcut oamenii de la Mam Bricolaj, acolo chiar găsești cam tot ce dorești despre mobilă, pal, burghie, freze și sunt oameni acolo care îți arată, îți fac un mini proiect și îți arată cam cum va arăta și te ajută foarte mult. Am folosit o freză de 25 de mm, am găsit la Mam Bricolaj un șablon pentru pal de 18 mm, dar și pentru ceva mai gros de 37 de mm, cred că se folosesc pentru alte tipuri de prinderi. Mă rog, pe mine m-a interesat cele de 18 mm și cu prinderile respective de la Bloom. Am folosit două freze, una mai subțirică, una mai groasă, nu știu exact să vă zic numărul, și astea m-au ajutat pentru tot conceptul. Începem prin a da semn cu ajutorul șablonului de la Bloom pentru îmbinarea cea albă rotundă. Ne dăm semn unde vom freza. Va fi distanța de 17 mm pentru partea aceasta, iar pentru partea laterală, veți vedea, va fi distanța de 9,5 mm. Cum spuneam anterior, vom folosi spațiul de 9,5 mm pentru a da semn pentru partea laterală, iar pentru partea de jos, cum am arătat anterior, cel de 17 mm. L-am desfăcut ca să vedeți cum funcționează sistemul acesta de la Bloom. Este o mică închizătoare acolo, aici e închis, aici ai deschis, închis din nou și deschis. O să atașez bucata cealaltă de lemn și cam așa funcționează sistemul respectiv ascuns.
Iar așa nu vom avea nici un șurub. La vedere!